Bun și bine ați venit la un nou videoclip, eu sunt Dani YouTube și astăzi ne vom juca pe mapa noastră Survival Games. Am construit eu singur, am fost să găsesc lemn. Nu știu hai jos pe jos în pat. Așa, să-ți dau să nu încet. Gata. Nu mi s-a postat videoclipul că am mai făcut un videoclip și am uitat că n-am voie să filmez peste 15 minute. Și s-a dus tot de râpă. Am nevoie de... aici aveam iron. Și am nevoie de bețe. Nu de bețe, de... scări, da. Nu scări, de astea. Aici am ironul. Ce nu mai merge? Ce nu mai merge? Că mai avem 16 iron. Frumos să mergem să mai luăm lemn. Acoperișul o să-l fac eu off camera. Nu mai stau să-l mai fac. Așa, că așa o să arate frumos. Aici vreau să fac sus patul. Dăm patul. Și aici o să fie doar chest-uri și alte căcaturi. Aici o să fie dormitorul și aici o să fie chest-uri. Da, vreau, uite, fix aici. Fie patul, așa. Mi-e foame. Uite o oaie, hai să o omorâm. Că eu am nevoie de carne aici. Unde pleci, mă? Nu mă încoa, că nu scap tot de mine. Deci o vacă. Haide să omorâm vaca aceea. Hop. Ce te uite așa mirată la mine? Hop. Ce faci? Irlandezul. Haide. Uite și o peșteră. Hai să vedem ce găsim în ea. Da, căcat. Fucking căcat. M-aș duce să omor găinile alea, dar e așa. Da, ia, hai. Ăsta e Minecraft. E viața reală. Găino, vin pe la spate și te iau. Da, cu una. Așa, două. Hop. Uite și un porc în partea aia, cred. Nu, nu e porc. Uite, oaie. Nu sări. Așa. A sărit. Uite o găină. Hai să mergem să omorâm și oaia aia. Ia uite, bă, ce neb mai e pe aici? Cum arată ca e? Uite un porc. Porcule, a venit destinul, bă. Destinul tău e moarte. Oi. Nu mă depărteze de casă. Știu eu unde e casa aia. Op. Da, una să două și aia. Fuck. Gata, hai înapoi.
Hai să mâncăm și ceva până acolo. Pe drumul nostru mai luăm și animale, normal. Haideți. Mamă, cât mai e, mă. Gata, am ajuns. Hai să facem 2 chesturi. Aș un pat. Unde e ale 2 chesturi aici? Să-mi bag și eu ce nu-mi trebuie. Gata, haideți. Că mai avem puțin și terminăm. Așa, hai să... băgăm toate astea. Să băgăm cu un cărbune. Că nu avem. Hai să băgăm scările și astea pe foc, că oricum noi nu avem nevoie. Uite că se face și un băț. Simplu și ușor. Gata. Hai. Ce ține bățul ăsta? Aici mai am una. Bagă bățul. Gata. Haideți. Eu nu am folosit nicio ușă. Hai să băgăm asta înapoi. Că le-am folosit. Știți regula, la 10 minute închidem. Să mergem, mai spunem proiecturi sus. Lemn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Am uitat că e o ușă doar aici. Și hai să punem și patul. Haideți. Hai să mergem să luăm lemn. Hai să luăm lemn. La un moment dat mai cântă papagalul ăla mult. Ce mă enervează.
ăsta, o să iau doar cu pacul ăsta, pentru că n-am nevoie de mai multe. Și avem apă pe aici pe undeva? Nu. În episodul următor, oameni buni, cam atât. Eu am fost Dan YouTube și noi ne revedem data viitoare. La revedere!